Moaile par diamante strălucitoare. Poate că nu există de fapt decât o singură lume din care n-ai cum să fugi, căci liniile înșelătoare ale drumurilor se întorc mereu aici, lângă patul unde, la o săptămână după ce îl născuse pe fiul lor, Jacques, trage să moară tânăra lui soție. Mai întâi s-a plâns că o doare burta, apoi a luat-o cu fierbințeală și n-a mai fost chip să-i treacă. După câteva zile, în lipsă de antibiotice, doctorul a încercat să adune infecția într-un acces provocat. A ridicat cerceaful umed, s-a plecat asupra tinerei bolnave și a ridicat cămașa spre genunchi. Iar Marcel i-a simțit respirația mirosind a whisky și i-a privit mâinile tremurânde, cum înțepau coapsa ca să injecteze esență de terebentină, ceea ce n-a lăsat decât o minusculă înțepătură roșie pe piele, pe care Marcel n-a mai scăpat-o din ochi zile și nopți întregi, așteptând ca venele din corpul soției lui să dreneze octava care o omora și implora trupul blăguit să lupte, convins că se putea salva prin simpla magie a voinței. Dar carnea albă a coapsei a rămas intactă și fină, nu s-a format niciun absces și Marcel știa că o să moară, o știa bine și sărută fruntea fierbinte, spunând că măcar ea nu știe că prostia ei angelică o va apăra până la sfârșit, dar n-a fost așa. Prostia nu apără nici măcar de disperare. Ea plânge arzând de febră, își cere pruncul, îl mângâie și sărută și se agață de gâtul lui Marcel, strigând că nu vrea să-i părăsească, vrea să trăiască. Apoi adorme o clipă și se trezește plângând. Nimic nu poate împăca și Marcel o ține strâns în brațe, fără să o poată smulge șuvoiul care soarbe irezistibil spre noaptea de care atât se teme. E sfârșită de friguri și lacrimi, se lasă trasă și dusă și iar aruncată albă și rece între cerceafurile răsucite. Groaza i-a deformat fruntea, e fruntea unui păpuș de ceară, în care Marcel nu mai recunoaște pe tânăra femeie care râdea și căreia iubea naivitatea și lipsa de rușine. O clipă se lăsă dus de speranță că din trupul ei chinuit, de nerecunoscut, evadase măcar ceva, un suflu subțire și gingaș ca un sufletel care își caută refugiu într-un loc cu lumină, locul verdeață, de unde a fugit toată durerea, întristarea și suspinul, dar știa că nu e așa, că din ea n-a mai rămas decât cadavrul ale cărei forme încep să se dezintegreze și, abia pe această ultimă relicvă, încep să curgă lacrimile lui Marcel. Pendant l'enterrement, il pense à sa famille, qui ignore encore tout de son deuil. Il aimerait que sa mère, rompue aux œuvres de la mort, soit à ses côtés, plutôt que le gendarme et le médecin qui titubent sous la pluie tropicale, tandis que la voix désabusée du missionnaire égrène des psaumes au-dessus de la fosse inondée. Quand la pierre est posée, il reste un long moment seul et rentre retrouver son fils, qui tête en fermant les yeux le sein noir de la bonne Malinké. Il déteste ce bébé et il déteste ce pays. Il leur voue une haine implacable, parce qu'ils se sont ligués pour lui prendre sa femme. Il refuse d'écouter le médecin qui se plaint du manque d'antibiotiques, car il a besoin de coupables, et ne se soucie pas de justice, pas plus qu'il ne se soucie de logique, en craignant soudain que ce pays détesté ne lui enlève l'enfant détesté, qu'il ne veut pas perdre à son tour, même s'il lui reproche constamment d'être né au lieu de demeurer dans les limbes, d'où personne n'avait souhaité sa venue. Alors que le moindre interstice laissé entre les voiles de la moustiquaire du berceau plonge Marcel dans l'angoisse mortelle de retrouver son fils, dévoré par les insectes monstrueux qu'abritent les profondeurs étouffantes de la nuit africaine. Il y brille tant d'yeux phosphorescents, tant de choses s'y pressent, dans un grouillement informe, qui convoitent la chair tendre de Jacques pour y enfoncer leurs mandibules venimeuses, ou y déposer leurs larves, et Marcel pressent qu'il ne saura pas le défendre. Il écrit une longue lettre à Jeanne-Marie. « Ma chère sœur, je ne saurais pas le défendre, contre l'horreur épouvantable de ces climats de bêtes grouillantes. Je ne veux pas qu'il meure comme sa mère, et je ne veux pas qu'il grandisse sans elle. Permets à Jacques de retrouver une mère, et de gagner une sœur avec ta petite Claudie. Je mesure ce que je te demande, je t'en prie. Vers qui pourrais-je me tourner si ce n'est vers toi, qui n'a jamais monnayé ta tendresse ?» Et quand Jeanne-Marie a donné son accord, ému, il attend qu'un congé lui permette de rentrer en France pour lui confier Jacques. Il pleure, en repartant seul pour l'Afrique, de culpabilité, de chagrin peut-être, il ne le sait pas. Et il ressent au fond de son âme le soulagement immense et trouble d'avoir réussi d'un seul coup à sauver son fils et à s'en débarrasser. De retour dans son purgatoire, il reprit le long périple monotone des tournées en brousse, passant dans les villages où l'attendaient, rangés par ordre de taille, des enfants hébétés auxquels il attribuait une vague date de naissance pour mettre à jour les registres d'état civil. Et il rendait la justice avec des gestes là de Dieu déchu, notant minutieusement le détail de conflits ineptes, dont les plaignants lui faisaient le récit désespéré, en peul, en soussou, en maninka, et dans toutes les langues de misère et de barbarie dont il ne supportait plus les sonorités, bien qu'il se forçât à écouter jusqu'au bout,
pour rendre les sentences dont l'équité rétablirait le silence bienfaisant auquel il aspirait.